Suntem în fața primăriei din Sibiu, sunt aici împreună cu domnul Ciubega și doamna Bocor, doi oameni foarte motivați să facă mai multe pentru această frumoasă localitate. Și în sensul acesta îmbină atât tinerețea cât și experiența. De aceea mă alătur lor în dorința lor de a veni cu proiecte noi pentru dezvoltarea municipiului Sibiu. În sensul acesta e nevoie de social-democrație, pentru că noi social-democrații ne gândim la cei mulți și trebuie să redăm orașul oamenilor. Eu m-am ocupat în Parlamentul European de tot ce înseamnă bugetul Uniunii Europene și prin activitatea mea am căutat de fiecare dată să promovez România și să mă asigur că țara noastră beneficiază de apartenența noastră la Uniunea Europeană. Am adus, spun cifrele oficiale, cei mai mulți bani europeni la noi în țară și m-am ocupat la un moment dat chiar de pregătirea președinției României la Consiliul Europene, care a făcut din Sibiu capitala Europei pentru o perioadă de timp. Așa că eu vă invit să aveți încredere în Florian și în doamna Bocor, oameni care sunt convins că împreună în această echipă pot să facă și mai multe pentru municipiul Sibiu. Florian, ce avem noi de făcut pe mai departe aici în Sibiu? Domnul Victor Negrescu, în primul rând vreau să vă mulțumesc pentru faptul că ne sunteți alături și aș vrea să spun că sunteți un exemplu și dovada faptului că tinerii pot performa. Mulțumesc. Sunt convins că și noi la Sibiu vă vom urma exemplu, vom fi aproape lângă oameni și vom aduce performanțe Sibiului. Avem încredere în tine și asta este foarte important și tinerețea ta, dinamismul tău, experiența ta, experiența antreprenorială pe care o ai, toate aceste elemente te recomandă pentru a ocupa funcția de primar. Trebuie să avem încredere în tineri și, evident, să avem încredere într-o echipă. Pentru că, de fapt, asta înseamnă PSD. Astăzi, PSD Sibiu înseamnă o echipă formată și din tineri și din oameni cu experiență. Pentru că, la finalul zilei, o primărie, o localitate nu poate fi condusă decât printr-o bună colaborare și, evident, într-o formulă de echipă. Așa cum ați precizat, stimate domnule Victor Negrescu, am experiență în administrația locală, am ocupat funcția de viceprimar 2 mandate, o funcție onorantă și cu multă responsabilitate. M-am implicat de fiecare dată și anul acesta am decis să mă alătur echipei Partidului Social Democrat, o echipă tânără, dinamică, pe care am regăsit-o cu multă viziune, dornică să se implice în problemele comunității. Toată experiența pe care am acumulat-o în acest interval de timp doresc să o pun în slujba echipei social-democraților și în slujba cetățenilor pentru a implementa cât mai multe proiecte care sunt benefice pentru orașul nostru. Iar sibienii, dacă ne vor da votul de încredere, ne vor da oportunitatea să ducem Sibiul mai departe, de a-l dezvolta în ritmul său, cu istoria sa, cu identitatea sa, dar mereu deschis spre ceea ce este nou. Acest oraș este într-adevăr minunat, are o istorie aparte și vreau să vă felicit pentru mandatele dumneavoastră de viceprimar. Și de fapt ce ne unește, ce unește pe dumneavoastră, pe Florian și pe mine, este că tot ceea ce facem este pentru oameni și mai ales fiind alături de oameni. Partidul Social Democrat este un partid al celor mulți și eu cred că prin modul în care noi ne-am comportat de-a lungul vieții, în carierele noastre, asta am căutat să facem, să arătăm că atunci când reușim să avem un cuvânt de spus în administrarea unui oraș sau, în cazul meu, la nivel european, toate acelea pe care le facem în acest spirit al muncii pentru oameni și în folosul comunității. Așa că, în data de 9 iunie, vă invit să votați Partidul Social Democrat, să susțineți aici, la Sibiu, o schimbare în bine, care îmbină tinerețea și performanța în administrație.